Plecăm. E filmat? Filmezi acum? Dar nu s-a prinde bedul. Sau bă? Dai mă, hai. Hai mă, că doar ai oglindă în pula mea. Lasă-o ușor. Aveam un țăran consumat. Hai, Robert. Frate, Mercedes E270 în pula mea. Dar dă-o leac desprins, măcar pe o carobă. Atâta, gata. Țărește volanul ăla mai drept. Lasă-o mai ușor, mai dragi, că aici străzile strâmte. Pula mea mai vrei, măi, Mercedes. Mercedes, fratele meu. Asta duce. Așa, cu 20 de km la oră, 40, cum zice Biugi Mafia. Alăche, da?